ziua și bine ați venit în bucătăria mea sau bucătăria termitelor pofticioase. Astăzi iarăși ceva rapid. Ciocănele în sos la cuptor și lângă un piure, că așa s-a cerut. Am pregătit ciocănele, ardei gras, ceapă, morcov, roșii din congelator, că asta e situația. Ce mai am prin frigider, vreau să fac o salată și usturoi. Bineînțeles, ulei, sare, piper și ce mai mi-a venit prin cap, probabil ceva boia, cimbru, vedem pe parcurs. Deci am făcut bâlbâc cu toate legumele într-o tigaie. Vom pune sare, piper, puțină boia, puțină siracea, puțină curcuma, este foarte bună, un antiinflamator bun. Cineva își aprinde și o țigară în spatele meu. Ulei. Își aprinde fără mine, asta era problema. Și pentru că am pus curcuma, ne punem să facem un control. Și le amestecăm. Le-am tăiat mari pentru că am spus că voi face cu sos. Deci după ce se fac, voi băga blenderul vertical în ele cu ceva sos. Ori sos de grătar, ori sos din acela chinezesc. Hai că s-a supărat și Sticiu. Cum îi știe mama la sosul ăla de țil de la sushi? Că ăsta pe limbă. Soia? Sos de soia, da. Așa. Am amestecat. Punem pulpele, ca să vorbesc corect, chiar leșină lumea. Ciocănelele, adică. Pe ele nu voi pune decât puțină sare și piper, pentru că facem și accidente. Noroc avea capacul. Cum am spus, voi pune doar sare și piper, că mănâncă și Sticiulică. Și nu de alta, dar să nu-l usture la ieșire. Punem și aici un pic de sare și atât. Și acum băgăm la cuptor până se fac. Eu am setat deja cuptorul la 175 de grade. După aproape 35 de minute, legumele sunt făcute, drept pentru care, bine, și pulpele sunt făcute, dar vreau să le dau, să le fac crocante, drept pentru care le mai las. Așa că voi scoate legumele frumos în altceva, ca să fac siropul de care am spus, siropul, sucul, sosul. Scoatem toate legumele și băgăm blenderul vertical. Bineînțeles și cu un pic de zeamă de aici. Baba! Am scos și o parte din zeamă într-un ibricel. Am scos legumele și vreau să mai bag pulpițele la cuptor, să le fac crocante. Le voi pune în tăvița pe care o am la set. De aceea am și lăsat jos puțină zeamă. Am zis că să nu se ardă
tava. Deci le punem în grătar. Și acum le dăm să se crocănțească. Le voi da la cuptor la 230 de grade pe gratinare. Bun, cât se fac ciocanelele, voi încerca fără să mă opăresc să fac legumele cu mixerul vertical. Zic că e de ajuns, nu e? Uite, a sărit peste tot. Acum voi pune pe foc o tigaie, o crăticioară, o ceva, cu puțin unt și voi pune legumele la făcut, la scăzut un pic. Și am pus puțin unt și puțin ulei, ca să nu se ardă untul. Și bâltăbâc cu legumele. Puțin piper. Voi mai pune și un pic de praf de usturoi, că n-a fost de ajuns usturoiul. Da, Stici, da, mama. Păpăm imediat. Chili. Bineînțeles că ea nu iese. Mama lui de chili. O să mai pun și din sosul pe care l-am scos. Și acum îl lăsăm să mai scadă. Dăm totuși focul mai micuț un pic și îl lăsăm să se facă puțin. Eu am încercat aici o mână din sos. A stat cam 5 minute l-am ținut și acum voi face așa. Îl trec prin sita, ca părțile care nu le-am mermelit să rămână pe sita. Așa arată ce iese. Și aici voi mai adăuga, după ce termin de dat tot, mai adaug un pic de sos sweet chili. Deci, acum mă ocup cu strecuratul. Am terminat de trecut prin sită. Cum am spus, sweet chili. Nu mult, că, na, poate nu toată lumea vrea. Cam o lingură, să zic. Stecăm și ia să gustăm.
Bunuc, parcă un pic de sare. Amestecăm un pic, facem și piureul și masa e gata. Am apucat să zdrobesc cartofii. Nu v-am arătat cum îi curăț și pun la fier, că asta știe toată lumea. Deci m-am apucat să-i zdrobesc, când mi-am adus aminte că am spus mai de mult într-un videoclip că vă arăt cum fac eu cel mai cremos piure. Deci cartofii fierți, spurși bine printr-o străcurătoare, îi pasăm un pic și facem așa. O bucățică de unt sau două, depinde de cât de mari le-am tăiat, și le amestecăm până se incorporează bine. Între timp eu am pus pe foc puțin lapte, untul trebuie să fie rece, laptele fierbinte. Cartofii sunt aproape fierbinți, deci s-a incorporat aproape, mai atât. Untul luăm de pe foc și punem puțin lapte. Punem înapoi pe foc ca să stea fierbinte. Amestecăm. Amestecăm bine să nu mai fie lapte. După care trecem la nivelul următor. Încă o bucățică de unt. Amestecăm bine lapte. Și așa până terminăm toată cantitatea de lapte și de unt pe care credem noi că o folosim la piure. Gata și piureul. Super cremos și fin. Chiar vă recomand să-l încercați și eu l-am văzut la cineva, n-am făcut tot timpul așa. Vă recomand să-l încercați. Vom pune în farfurie și ne așezăm la masă. Mâncărica noastră de astăzi este gata. Piure cremos, pulpițe și sos de legume. Sosul l-am pus într-o sosieră, pentru că după ce l-am făcut, termitele au zis că să mai gândesc. Să nu le pui sosul în cap, să îl pui. E nimic, că nu rămânem cu el, când ori gusta o să fie wow. Vă recomand să încercați și varianta mea de piure și de sos. Și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Vă pupăm!